Astăzi suntem sub energia arcanei îndrăgostiților. Este o arcană care, mai departe de partea așa superficială a arcanei vis-a-vis de îndrăgosteala între bărbat și femeie, vine să ne aducă în energia noastră echilibrul între energia feminină și energia masculină. Dar nu este vorba despre orice energie masculină și orice energie feminină, ci acceptarea tuturor caracteristicilor masculine și feminine de la părinții noștri. Și fie că a fost acolo un tată sau n-a fost, la fel și cu mama, fie că au existat aceste repere clare, concise, cu plusuri și minusuri, copilul creează această imagine a părintelui, fie din exterior, fie și îl imaginează. Și de cele mai multe ori noi suntem în opoziție, suntem în conflict cu ceea ce a făcut mama, cu ceea ce a făcut tata, cu cine este mama, cu cine este tata, iar această arcană ne invită să reflectăm asupra echilibrului între aceste două energii care vin la structura noastră, în structura noastră primordial din energia părinților noștri.